activez de 3 ani de zile în cadrul companiei Deutsche Vermögensberatung ca și consultant financiar. Fac parte din cea mai mare companie de Allfinanzberatung de pe teritoriul Germaniei, cu o experiență de peste 45 de ani pe piață, avem un portofoliu de peste 8 milioane de clienți și colaborăm cu parteneri premium, precum Generali, Deutsche Bank, Santander sau Badenia. Biroul unde îmi desfășor activitatea se află în Meppen, la adresa Wilhelm Berningstraße 8A, dar cu toate acestea apelează persoane la serviciile mele de pe întreg teritoriul țării. Prin intermediul companiei Deutsche Vermögensberatung am posibilitatea de a ajuta românii și de a intermedia credite de nevoi personale, fonduri de economisire, asigurări, dar în special credite ipotecare. Eu și împreună cu echipa colaborăm cu peste 470 de bănci pentru a obține finanțări atât pentru persoanele care au sau nu neapărat capital propriu. În urmă cu ceva timp am cunoscut-o pe Maria Moisei, care activează ca agent imobiliar în cadrul companiei Remax și am decis să închem o colaborare pentru a forma un pachet complet de servicii pentru a facilita demersurile în achiziționarea sau în închirierea unui imobil. Bună, Maria! Îți mulțumesc că ești astăzi aici alături de mine. Bună, Andreea! Mă bucur și eu tare mult să fiu aici. Îți mulțumesc pentru invitație. Cu drag! Spune-ne și nouă, te rog, câteva lucruri despre tine și activitatea ta. Sigur că da. Mă numesc Maria Moisei și de un an de zile activez ca agent imobiliar în cadrul companiei Remax. Fac parte din cea mai mare companie internațională de imobiliare din lume, cu o răspândire în 115 țări, cu peste 7.000 de birouri în toată lumea. Biroul din care fac parte și eu își are sediul în Oberlangen, strada Zumarsch 11, iar aici am parte de susținerea a încă 3 agenți imobiliari colegi, iar în toată Germania formăm o echipă de peste 26.000 de agenți imobiliari. Ce ține de specificul activității noastre, noi ajutăm oamenii în căutarea unui cămin pentru ei și familiile lor, a unui teren pentru construcția de case, precum și spații comerciale pentru desfășurarea activității antreprenoriale, dar și închirieri de locuințe. Și respectiv invers, cei care dețin un imobil și doresc înstrăinarea acestuia, îi putem ajuta și susține pe tot parcursul procesului de vânzare. Zona mea de lucru este reprezentată de orașul Meppen, împreună cu comunele și satele aferente acestuia. Dar dacă locuiești într-un colț mai îndepărtat al Germaniei, nu reprezintă o problemă, te ajut oricum. Deci dacă visezi la propriul cămin, să știi că visul tău este realizabil chiar și pe timp de criză. Pentru mai multe informații, nu ezitați să ne contactați la numerele de telefon afișate.